Bună ziua! Astăzi vreau să punctez câteva aspecte, câteva concepte din psihologia practică, din lucrul constant din cabinetul psihologic școlar și anume referitoare aceste aspecte la ceea ce tot provoc, îndemn, descriu ca fiind parentalitate conștientă și nevoia vindecării personale pentru a funcționa cât mai eficient și cât mai cu și într-o stare de bine în relație parentală. Altfel spus, pentru a avea o relație armonioasă, transformatoare și mai ales curgătoare cu și din iubire necondiționată pentru copiii noștri. Ce presupune această parentalitate conștientă, tot descriu în înregistrările mele care sunt postate acum și pe acest canal. Reamintesc faptul că foarte multe dintre ele sunt înregistrate în perioada pandemică, atunci când s-a și născut ideea aceasta a proiectului Psi întrebarea săptămânii sau zona aceasta de alfabetizare psihocomportamentală, pentru că e nevoie, zic eu, să învățăm să spunem lucrurilor pe nume, că tot la înregistrarea trecută am făcut referire la exprimă-te pe tine și mai ales la încurajarea copiilor spre a vorbi despre ceea ce gândesc, nu oricum, dar de fiecare dată când e nevoie să o facă. Iată cât de necesar este pentru noi, ca și adulți, fie că suntem în rol de părinte, fie că suntem în rol de profesor, dascăl, cât de important e, zic, să avem noi un management personal activat, să lucrăm continuu și constant pe acest domeniu, care presupune armonizarea minții cu zona emoțională, nu? Adică să ne dezvoltăm abilitățile mentale, să activăm și să ne punem la treabă cea mai importantă resursă pe care noi, oamenii, o avem, și anume mintea. Abilitățile noastre mentale, care fac referire la capacitatea de a percepe multidimensional, adică de a avea o percepție din mai multe unghiuri a realității, da? De a analiza, a interpreta, a găsi soluții constructive, a compara pe noi înșine cu zonele noastre din trecut, a învăța, a achiziționa informații și a prelucra informația, nu? A face operațiile acelea ale gândirii care merg dincolo de zona perceptivă și anume să facem generalizarea, adică să extragem niște concluzii din propriile noastre experiențe, dar și din ceea ce citim, din ceea ce învățăm, din ceea ce achiziționăm și nu în ultimul rând zona de transfer, adică de aplicabilitate a tuturor informațiilor care vin către noi, pentru că aceste abilități mentale sunt necesare nu doar copiilor în procesul de învățare, învățarea fiind doar o zonă, o arie acoperită de abilitățile mentale, dar sunt și atâtea altele, autodisciplinarea, nu? Capacitatea de a extrage esențialul, de a comunica, asta ține tot de abilitățile mentale, nu? Abilitățile de a te exprima, atât verbal cât și non-verbal, artistic.
Și nu în ultimul rând de soluționare, în primul rând de soluționare. Să trecem așadar de pe abilitățile acestea doar de pe atenția, de a învăța, de pe a ști, pe a aplica. Și iată de ce și noi ca adulți avem nevoie nu doar să citim, să cunoaștem informații, să accesăm tot felul de programe și proiecte sau materiale de pregătire sau informare și așteptăm mereu soluții cât mai punctuale și cât mai ca la o rețetă de prăjitură, nu? Se dă atâta zahăr, atâta ulei, să știm și procedura, da? Sau strategia de implementare și de procesul tehnologic, da? Nu doar asta, ci să găsim în noi timp și mai ales efort voluntar, pentru că și perseverența, și autonomia, și independența, și flexibilitatea mentală sunt toate capacități, abilități care se exersează, adică nu ne naștem, avem un coeficient de inteligență, da? Adică un IQ cu care venim pe lume, dar e nevoie după aceea să lucrăm cu noi, să ne perfecționăm, să exersăm și să mergem foarte mult și în zona aceasta a aplicabilității, să trecem de la a ști la a aplica și de la a corecta la a îmbunătăți. Pentru că mergem, iată, nu doar către abilitățile cognitive, dar și către abilitățile emoționale și abilitățile relaționale, care fac referire și la noi ca părinți, sau avem nevoie și noi ca adulți, nu doar copiii. Adesea aud în cabinet sau în activitățile educative de grup sau colective, copilul trebuie să învețe, copilul trebuie să se corecteze, copilul trebuie să-și îmbunătățească anumite abilități. Dar nu putem separa copilul de familie, nu putem separa copilul de noi ca părinți, pentru că noi suntem cei care, și mai spuneam și în alte înregistrări, ei sunt Wi-Fi-ul nostru, sunt buretele care absorbe absolut tot, dar mai ales ne simt și ajung să manifeste în plan fizic, comportamental, ceea ce noi ținem blocat în interiorul nostru. Și mă refer aici la abilitățile socio-emoționale pe care e nevoie să ni le dezvoltăm noi mai întâi ca adulți, pentru că soluționarea și rezolvarea oricărei dificultăți cu care se confruntă copilul e necesar să vină sub aspectul îmbunătățirii și nu al corectării. Copilul nu este defect, comportamentul copilului nu este defect. Este doar ceva ce poate fi ameliorat, ce poate fi îmbunătățit, ce poate fi privit dintr-o altă perspectivă, dintr-un alt unghi. Și ca să privești dintr-o altă perspectivă, dintr-o perspectivă contextuală, holistică, dintr-o perspectivă multidimensională, e nevoie să ne flexibilizăm mintea, să ieșim din cadranul stereotipurilor de toate felurile, să învățăm noi mai întâi să fim împăcați cu noi înșine ca adulți, cu așteptările noastre și să fim setați, pentru că și setarea, da, este un program voluntar, adică îmi propun, pun intenția și lucrez mental pe asta. E ca atunci când vrei să faci prăjitură, prăjitura nu se face singură. Cunoaștem ingredientele, avem rețeta în față, dar e nevoie noi să facem. Și ați observat, stimate mămici, că deși facem, poate, eu trăiesc frecvent situația aceasta în care fac frecvent o prăjitură și niciodată nu are același gust, pentru că inclusiv starea pe care o am eu atunci când realizez prăjitura aceea, când amestec ingredientele,
starea mea influențează gustul mâncării, nu? Și se cunosc, am mai vorbit și altă dată despre cercetările referitoare la vibrația cuvintelor și a formei pe care picătura de apă, de exemplu, o ia în funcție de cuvintele pe care le adresăm acelei picături de apă. Cuvinte cu o vibrație ridicată, da? Apa s-a cristalizat, s-a văzut asta, este renumitul experiment al cercetătorului japonez, dar același lucru îl observăm acasă și când avem o floare, nu? Dacă e să-i vorbim frumos sau să o privim cu dragoste, ea are șanse să înflorească mult mai mult decât una care e trecută cu vederea sau asupra căreia emitem eventual gânduri de neglijență sau de asprime. Părintele conștient este un părinte vindecat, este un părinte implicat conștient și nu pe pilot automat, adică nu facem referire doar la nevoile acelea bazale, la nevoile materiale, la nevoile de siguranță și protecție fizică sau la nevoile de supraveghere. Categoric, niciuna dintre aceste nevoi nu este mai importantă decât alta. Da? Faptul că eu pun poate mai mult accent pe zona emoțională este pentru că sunt psiholog și nu sunt nutriționist, da? Sau nu sunt antrenor de fitness ca să mă centrez poate mai mult pe zona aceasta a corpului fizic, a nevoilor de sănătate fizică, pentru că aici suntem mult mai implicați noi ca părinți, nu? Că oferim copiilor adăpost, hrană, suntem pe bună dreptate, renunțăm la foarte multe din dorințele noastre pentru a le satisface nevoile lor, nevoile acestea de confort și de protecție și siguranță materială. Dar la fel de implicați e nevoie să fim și să manifestăm implicare, atenție, prezență, să vedem, să auzim, să simțim starea emoțională a copilului nostru și să o simțim nu doar când este pe partea de sus a cercului, adică atunci când are 10 și vine bucuros acasă, da? Și atunci cumva avem motive, cum aud adesea, păi da, îi spun că îl iubesc, da? Sunt alături de el, dar îl ajut să-și organizeze emoțiile, dar facem asta în special când copiii noștri sunt bine. Și ei de obicei când sunt bine oricum vin către noi, nu? Pentru că vor să împărtășească succesul, reușita. Deficitari suntem și vedeți că întotdeauna vorbesc și în numele meu pentru că am făcut lucrurile acestea și continui să le fac pentru că e o muncă continuă cu noi înșine, adică implicarea aceasta nu e secvențială, dragi părinți, deci nu e astăzi sunt alături de fiul meu sau de fiica mea pentru că s-a lovit sau pentru că o doare burtica sau știu eu ce altă dificultate are, ci sunt alături și implicat și prezent, adică comunic deschis, îi arăt că îmi pasă, vorbesc, pun în cuvinte și am lucrat astăzi cu o adolescentă chiar pe acest topic al comunicării, îmbunătățirii comunicării cu mama și am surprins acolo câțiva pași pe care eu i-am gândit în procesul terapeutic și le ofer ca și sugestie de lucru, ca și temă de casă copiilor și nu doar copiilor și o primă întrebare era descrie cum te simți în relație cu acea persoană. Descrie cum te simți. Pe o scală de la 0 la 10, descrie, în primul rând, numește emoțiile, cum te simți în preajma mamei sau în relație cu mama și nu o să fie o singură emoție, da? Pentru că nu simțim doar bucurie.
Dar dacă e de cele mai multe ori bucurie, asta e minunat. Asta înseamnă că deja s-a creat acolo contextul acesta de siguranță emoțională. După ce ai identificat asta, mergem către când și cum s-a comportat sau care a fost atitudinea părintelui atunci când ție ți-a fost greu. Pentru că aici e măestria părintelui conștient. Fii prezent, implicat, activ, atent, mai ales când e jos. Pentru că atunci, jos metaforic, da? Când e pe partea de jos a cercului, când are emoții pe care nu știe să le gestioneze, are emoții pe care nu și le poate numi, are emoții pe care nu le poate identifica și habar n-are ce să facă cu ele. Și atunci învață de la tine. Copilul învață de la tine, dragă părinte. Învață de la tine cum să manifeste tristețea, ce să facă cu ea, dacă să plângă, dacă să se victimizeze, dacă să o mascheze și de obicei nu, tristețea este mascată cu furie sau cu nonșalanță, cu acea indiferență care e altceva decât detașare. Detașarea este o strategie sănătoasă pentru că un părinte vindecat va putea manifesta detașare emoțională pentru a se putea implica în relație cu copilul său. Detașarea fiind, ok, mă dau un pas în spate și mă refer, observ, sunt implicată 100% în prezentul acesta. Copilul meu acum trece printr-o experiență, da? Și îmi folosesc abilitățile mentale pentru a gestiona prezentul și nu fac referire la trecut sau mă proiectez într-un viitor, exact ce vorbeam cu adolescenta astăzi, care și-a amintit o experiență în care da, a luat o notă mică sau în fine a fost o situație la școală și nu a fost dezastruos, dar atitudinea părintelui a fost de a se duce, păi ai mai făcut asta și cu siguranță ți se va întâmpla și pe viitor. Deci scriem, proiectăm atunci, pentru că nu suntem detașați, nu suntem un observator, da? Ci suntem, noi credem că suntem super implicați, dar asta nu e implicare, este proiecție, pentru că tu nu faci referire la prezent, la situația, ok, s-a întâmplat acum asta, hai să vedem cum te simți, cum pot să te ajut, pentru că mergem spre conectare. Părintele conștient este un părinte conectat, adică e vorba despre tine, dragul meu copil. Ție ți s-a întâmplat experiența aceasta și eu sunt alături de tine și vreau să știu ce simți, ce gândești, da? Cum poți să duci asta, cum poți să duci experiența aceasta și cum pot eu să te ajut, ce pot eu să fac pentru tine. Și cred că am mai dat exemplu șoricelului trist, care atunci când e trist, da, e o poveste terapeutică, cred că am folosit-o și cu alte, am dat exemplu altui animăluți, dar de obicei când șoricelul e trist, prietenii lui vin și vor să facă cu totul altceva pentru a-l deturna de la starea emoțională, nu? Maimuța vine și se scălămbăie, girafa vine să îi explice șoricelului cum stă treaba cu tristețea, cam ce ar trebui să facă pentru a trece peste. Păsările vin și dansează sau vor să se joace și doar elefantul înțelept este cel care pur și simplu vine lângă șoricel, îl atinge cu trompa sa și spune: ok, sunt aici. Cred că ți este foarte greu. Sau poate nici atât, ci doar îl îmbrățișează, pentru că, mai ales în relație cu copiii noștri, conectarea nu e din minte. Conectarea e o abilitate
emoțională. Și ca să ajungi să-ți dezvolți această abilitate de a te conecta, imaginați-vă, da, priza, te-ai băgat în priză sau ești conectat, e firul, e ca și cordonul umbilical, nu? Noi suntem oricum conectați energetic cu puii noștri. Doar că de cele mai multe ori o facem doar din minte, căutăm soluții și răspunsuri din minte și repet, mintea este instrumentul nostru number one. E mega computer, e mecanismul care ne ajută, da, să nu doar să supraviețuim, dar să ne împlinim destinul, să ne împlinim menirea, ne ajută să trăim la potențialul nostru maxim. Dar pentru asta e nevoie să fie organizată. Mintea e ca o bibliotecă. Și dacă, sau ca un dulap cu haine. Dacă e haos acolo, da? În haos trăim. Adică nu o să-ți vină, nu știi de unde să te duci. Da? Sau folosești aceeași haine, e ca dulapul, nu te îmbraci iarna cu haine de vară sau vara cu haine de iarnă. Deși eu am, astăzi fac o paranteză că văd acum în imagine și mi-au spus copiluții, prietenii mei de-a 6-a, mi-au spus că am omul de zăpadă pe bluză, dar am asociat și un năsturel și e imaginea aerului răcoros într-o zi de mai foarte caldă și am asociat și cu buburuza. E tocmai abilitatea aceasta interculturală, dacă vreți, sau abilitatea de acceptare a diferențelor, că da, și omulețul de zăpadă poate să se întâlnească cu o buburuză, pentru că facem noi să se întâlnească. Ideea e că în dulapul nostru și în biblioteca noastră e nevoie să fie ordine, e organizare mentală, dar în ceea ce privește zona emoțională, organizarea emoțională presupune armonie, presupune liniștire, presupune acceptare, să primești în zona ta de acceptare faptul că aceeași situație declanșează reacții emoționale diferite, că tu ești diferit de copilul tău, copilul este bucată din tine, dar e diferit, e entitate diferită, independentă, autonomă și unică. Și prin urmare, conectarea aceasta e un rezultat al exercițiului cu tine. Mai întâi ești conectat cu tine și înseamnă că știi ce gândești, ce simți și în același timp ai imediat intuiția ce să faci. Precum elefantul care n-a simțit nevoia să îi schimbe starea șoricelului, ci pur și simplu a manifestat înțelegere. Și da, uneori e suficient să stai lângă copilul tău care simte tristețe, furie, dezamăgire. Nu să ne facem că nu există sau să așteptăm doar din partea școlii. Îl trimit la școală, da? Profesorul trebuie să-l corecteze. Copilul nu e defect. Copilul e perfect. Dar are nevoie, da? E perfectibil, e perfect în unicitatea sa, dar e perfectibil în comunitate, pentru că niciodată nu o să fim, nu, pe placul tuturor și întotdeauna noi suntem interconectați, de fapt, da? Deci, părintele conectat este cel care îl simte pe copil. Suntem imparțiali. Părintele conștient este imparțial și nu o ia niciodată în nume personal. Pentru că dacă o ia în nume personal, face de fapt referire la propriile sale răni. Părintele conștient este mai mare. Este mai mare atât ca vârstă, cât și ca experiență de viață și mai ales are mai mult antrenament. Ce fel de antrenament? Mental, emoțional, relațional, social. Este înțelept, este mai înțelept.
Și înțelepciunea, am mai vorbit eu și în alt context despre înțelepciune. Înțelepciunea este tocmai capacitatea de a găsi soluții constructive, de a coopera, de a ține cont de nevoile celui de lângă tine, de a nu o lua în nume personal, de a fi congruent, adică în armonie, mental, emoțional, nu una spui, alta, una gândești, alta spui, cu totul alta manifesti sau te comporți într-un fel cu copilul, în alt fel cu partenerul de viață, la școală e o altă atitudine că e formalismul care trebuie respectat sau sunt proiecții ale multiplelor noastre așteptări. Echilibrat și recalibrat. Părintele conștient este și flexibil. E ceea ce tot spun de atâtea ori și îmi spun și mie, dansezi prin ploaie fără să te uzi, mergi pe sârmă câteodată. Da, dar e alegerea noastră. Suntem de asemenea adaptați. Părintele conștient este un adult adaptat. Adică nu-i cer lui să se adapteze nevoilor mele. Cum vine asta? Ci eu, ca adult, mă adaptez nevoilor prezente și mai ales acestui context socioeconomic, da? Și socio-relațional și profesional și de toate felurile în care trăiesc copiii. Deci noi ne adaptăm. Noi ne pliem și ne recalibrăm astfel încât să-i înțelegem și mai ales să-i acceptăm. Să-i acceptăm așa cum sunt și să creștem. Pentru că nu doar ei cresc, ci și noi creștem în abilitățile noastre intrapsihice de a ne flexibiliza, a ne adapta, a ne schimba. Pentru că chiar astăzi cu o altă tânără am analizat ce înseamnă că nu te mai poți schimba. Deci părintele nu se schimbă niciodată sau nu se mai poate schimba la vârsta asta sau nu cred în schimbare. E un nonsens. E o dublă negație, de fapt. E nu cred și niciodată. Când, de fapt, noi oricum suntem supuși schimbării. Totul este schimbător și transformator. De la o zi la alta, de la o secundă la alta, de fapt, nu? De ce? Pentru că informația este procesată de mintea noastră. Organele noastre de simț, da? Și toate procesele psihice sunt activate, sistemul nostru psihic este la fel de activ și de antrenat în schimbare, precum este cel fizic, biologic. Pentru că sângele circulă permanent, nu? Celulele se regenerează, da, rana se închide la un moment dat, celulele ficatului se înnoiesc odată la 40 de zile, mi se pare, da, firul de păr crește, adică suntem într-o continuă transformare și schimbare și rămânem închiși și prizonierii propriilor noastre convingeri, pentru că abilitățile mentale fac referire tocmai la capacitatea aceasta de a-ți reevalua mintea. Analiză autoclarificatoare, da? Nu în ultimul rând, noi, ca părinți conștienți, suntem cei care transmitem valori, nu doar coerciție. Transmitem valori prin tot ceea ce facem. E ca ceea ce se spune în popor, fă ca ai grijă să faci ceea ce spune medicul, nu ceea ce face medicul, nu? Sau ceva de genul ăsta. Sau e important să ținem cont de informație, dar ca părinte e important să fim extrem de atenți la atitudine, pentru că degeaba îi spunem copilului, degeaba, cu mai puțin succes
e atunci când transmitem, da, începând cu o negație mai ales, nu ai voie să faci asta sau nu trebuie să, sau ți-am spus să te liniștești, ți-am spus să te concentrezi pe ce ai de făcut, dar în familie nu vorbim despre emoții, de exemplu, da? Sau ți-am spus să fii punctual, să ajungi la școală sau de la școală să vii direct acasă, dar noi, în anumite contexte de viață, nu facem asta. La nivel subtil, oricum, acestea se transmit foarte repede, fără să fie neapărat o analiză riguroasă din partea minții. Ele sunt preluate, asumate, integrate, pe nerăsuflate de către copiii noștri. Să știm, iarăși ca părinte conștient, e foarte important să știi ceea ce îi ceri copilului. Da? Pentru că de foarte multe ori proiectăm sau avem așteptările noastre care nu neapărat țin cont de potențialitățile și capacitățile reale ale copilului. Să manifestăm încredere, pentru că încrederea se câștigă de fapt, dar e în același timp o încredere reciprocă, adică și el e nevoie să aibă încredere în noi ca și adulți, să găsim întotdeauna soluția măsurabilă din poziție de detașare, adică fără acea morală sau predică moralizatoare, da? Și nu în ultimul rând să ne deschidem noi către învățare. Și mă gândesc la ceea ce spunea la un atelier cu părinții o mămică, cât de multe și-a propus și a reușit să învețe, să-și expandeze atât nivelul cunoașterii cognitive, dar și al nivelului de conștiință, adică de generozitate, a deveni mult mai generoasă, mai compliantă, mai plină de iertare, în momentul în care fiul său s-a confruntat cu o dificultate relațională, da? Deci nu a știut să gestioneze sau a gestionat mai puțin funcțional o comunicare cu un coleg de clasă și tocmai pentru a-i fi aproape copilului a învățat mama tehnici de comunicare asertivă, a învățat cum să-și îmbunătățească relația cu propria sa mamă, lucruri care au schimbat foarte repede și profund relația cu copilul. Ce am vrut să transmit astăzi este o reamintire a câtorva indicatori de care e nevoie să ținem cont atunci când vorbim de părinte conștient, de părinte implicat și mai ales de părinte vindecat. Și părintele vindecat, vindecarea nu ne face copilul. Ne ajută să vindecăm în noi pentru că el este oglinda noastră. Și pentru că noi suntem înzestrați nativ, da? Pentru că suntem părinții acestor copii, avem în noi iubire necondiționată, înseamnă că vindecarea se produce mult mai facil, mult mai ușor, mult mai repede, dar e nevoie să facem ordine în dulap, să ne exersăm abilitățile mentale și să ne dăm voie să fim cât mai deschiși către copiii noștri în găsirea soluțiilor constructive, ameliorative și nu doar coercitive. Te provoc să îți pui câteva întrebări și mai ales să îți dai voie să fii sincer cu tine și să te setezi pe cum aș putea să fac, ce pot eu să fac pentru a fi mai aproape de copilul meu, pentru a fi cu adevărat alături de el, cu toată ființa mea. Și când e sus, când e bucuros, când e optimist, când e încrezător, da? Dar și când e jos, când se confruntă cu dificultăți, când tace, când are nevoie de validare. Și mai povestesc doar o altă situație trăită în cabinet, cred că astăzi, ieri, cu o altă adolescentă care la exercițiul acela legat de îmbunătățirea relației cu mama spunea
cât de bine s-a simțit, pentru că e acolo unită în care face referire și la cum te-ai simțit ultima dată sau descrie o situație în care ai fost pe plus, deci relația a fost una extrem de resimțită, dar a avut un efect extrem de pozitiv, extrem de bun și pozitiv asupra ta. Fetița și-a amintit de o situație în care pur și simplu au făcut o treabă în gospodărie împreună, da, ea și mama, și am întrebat-o, i-ai transmis mamei cum te-ai simțit și cât de mult a contat pentru tine lucrul acesta? Și mi-a spus nu, dar o voi face. Pentru că niciuna dintre ele nu s-a gândit că ar putea să transmită acest feedback, iată, și, da, pentru că asta e atenția de care vorbeam, da, părintele conștient este un părinte atent și, prin urmare, implicat în comunicarea asertivă cu propriul copil. Adică transmite copilului un feedback pozitiv și atunci când ți-e bine. Spune-i cât mai mult ceea ce apreciezi, dar și lucrurile pe care ai vrea să le îmbunătățească pentru el și nu pentru tine. Să le îmbunătățească pentru a se manifesta el ca individualitate unică și mai ales să găsească, negociază. Părintele vindecat este cel care, fiind ușor în detașare, adică în observare, poate să vadă durerea copilului, nevoia copilului și să-l provoace în exercițiul acesta al organizării mentale și găsirea propriilor soluții, pentru că soluția nu vine de la noi, părinții, soluția tot la ei se găsește, dar e nevoie să ne simtă empatici, să ne simtă aproape, alături. Mulțumesc! Gând bun și la cât mai multe experiențe frumoase. De fapt, toate experiențele sunt frumoase, toate experiențele noastre cu copiii noștri sunt frumoase. La cât mai multă prezență conștientă, implicare, autenticitate, vindecare, asumare, iertare, bucurie, recunoștință, toate. Mulțumesc! Doamne ajută!